Ciao, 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 ciao. Hai da, da, bine, firma asta am transformat mașina. Nu. Aia cancelează. Păi da. Gabi, stai aici să se vadă și lumânarea frumos, așa între noi. Hai, dar rebuie cu Nacu, hai, stu lângă noi. Unde e Dian, cam? De la unul, nu? Hai, dar nasul, hai. Hai să mergem să îl botezăm. Da, da, da. Băi, să nu mergem la apă. Regele roșu, Gabi. Salam, salam. Aia. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unui născut Fiului Tău și al Duhului Tău, Celui Sfânt, am pus mâna mea peste robul Tău, Cristo David Florentin, care s-a învrednicit a scăpa către numele Tău cel Sfânt și a se păzit sub acoperământul aripilor Tale. Depărtează de la rășelăciunea cea veche și rumpe pe el de credința cea în Tine, de nădejde, de dragoste, ca să cunoască El că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, unul nostru Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos. Și Duhul Tău cel Sfânt, dă-i Lui să umble păzind toate poruncile Tale și cele plăcute Ție să se păcească, că de va face omul acestea viu va fi prin ele. Scrie-L pe acesta în cartea vieții Tale și numește cu urma moștenirii Tale, ca să perseverească de-a numele Tău Sfânt al Tău, al Duhului Tău Fiul, Domnul nostru Hristos, al Duhului Tău Fiul, Domnul nostru Hristos, să fie oricului căutul pământul mormintele deschizându-se și trupul sfințelor sculându-se, care a zdrobit cu moarte pe moarte și o supară ceea ce avea stăpânirea morții, adică chitine diavole. Jurul-te cu numele Lui Dumnezeu, care a arătat pomul vieții și a rânduit pe rubini să aveți în foc și să întorcea de-a străjuia. Cu tremuri te se depărtează peste jur cu numele acelui care a umblat ca să-l scap pe valurile mării. Și a cetat viforul vânturilor, a cărui căutătură se acade în lucrurile și groaza lui topește munții. Ca același acum îți poruncește prin noi, temite, ieși, depărtează la zidirea aceasta, să nu te întorci și să te ascunzi de Dumnezeu, să lucrezi împotriva lumii și noapte, în ziua, în dimineața, în amiază. Ci te duni iadul tău până în ziua cea mare judecății, temite de Dumnezeu cel ce șade pe heruvim și caută spre adâncuri, de care se cutremură îngerii, arhanghii, scaune, domniile, începăturile, stăpânile, puterile, rugim, cei cu funcție, la fiul câte șase are. De care se cutremură cerul pe cel mare și toate câte sunt în ea. Ieși și te depărtează la cel însemnat nou ales, ostașa lui Hristos, Dumnezeul nostru. Pe te jur cu numele acelui care umblă ca pe uscat pe valurile vânturilor și face pe îngerii să-i ducuri pe slujile sale pară de foc. Ieși și te depărtează la zidirea aceasta cu toată puterea ta, cu toți slujitorii tăi. Că s-a tăsărit prea cinstitul de mare cuvință numele Tău al Tatălui și a Fiului și a Sfântului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu cel Sfânt, cel Împlicășător și slăvit, Cel ce este în toate lucrările și întăria Sa ne-a ajuns nepătruns. Cel ce mai înainte ți-a rânduit să-i deavă de pedeapsa muncii de veci prin noi, nevrednicii robii Lui, îți poruncește ție la toată puterea cea împreună lucrătoare cu Tine, să te depărtezi de la nou însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul Dumnezeu. Te jur, dar întru tot viclene și necurate și spurcate și urâte și duhurile străine, cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ. Cel ce a zis Duhului celui mult și sub, ieși din om de acum să nu mai intri în el. Tu te cunoaște puterea ta cea de șarte, care să te porci n-a văzut atunire. Adu-ți aminte de cel ce ți-a poruncit ție după cererea ta, ca să intri în turma lor. Teme-te de Dumnezeu, va cărui poruncă pământul pe apă s-a întărit. De cel ce a zis cerul și a pus înălțimilor păcat și pe lor măsură, de cel ce a pus nisipul hotar mării și n-a primit de cărare tare, de cel ce se atinge de munți și fumegă, de cel ce se îmbracă cu lumina ca și cu o haină, de cel ce a întins cerul ca un cort, de cel ce a acoperit cu apă înălțimile lui, de cel ce a așezat pământul pe temeliile lui, se va cuvina în veacul veacului, de cel ce cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ. Ieși și te depărtează la cel ce se pregătește către Sfânta Luminară. Te jur cu păstinirea cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos, cu cinstitul Lui Duh și Sânge, cu vinerea Lui cea Înfricoșătoare, că va veni nu va zăbovi, să judece tot pământul pe tine, pe toată puterea cea împreună lucrătoare cu tine, să te muncească în ghena focului, dându-te în întunericul cea mai din afară, unde Dumnezeu nu doarme și focul se stinge. Că puterea este a Lui Hristos, Dumnezeu nostru, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, slavă Dumnezeului Israel, Cel ce tămăduiești toată boala și toată neputința, caută spre robul Tău acesta, David Florentin.
cearcă, cercetează și depătează în el toată lucrarea diavolului. Ceartă duhurile cele necurate și le depărtează și curățește lucrul mâinilor tale. Și lucrând cu grabnica ta lucrare, zdrobește de grabe satana sub picioarele lui și dă miluința asupra lui și asupra duhurilor lui celor necurate. Ca dobândimila ta să se învlâncească de tainele tale cele nemuritoare și cele și ție-ți slavă să înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Stăpâne Doamne, Cel ce ești, Cel care ai făcut pe om după chipul și asemănarea Ta și ai dat putința de a dobândi viața de el și după aceea căzând prin păcat, nu ești cu vederea ce ai rânduit în pe lume pentru care răstoșului Tău însuți primești împărăția Ta cerească și făptura aceasta a Ta pe care ai zbăvit-o din robia vrăjmașului, deschide lui ochii gândului ca să strălucească în lumina Evangheliei Tale, întărește viața lui cu înger de lumină ca să-i zbăvească pe el de toată mântuială potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean de demonul cel de la nază în înălțurile cele rele. Depărtează la dânsul tot ce este vicleanul, intratul Duh care se ascunde și curgează în inima lui. Amin. Depărtează la dânsul tot ce este vicleanul, care se ascunde și curgează în inima lui. Amin. Depărtează la dânsul tot ce este vicleanul, intratul Duh care se ascunde. Care se ascunde, se împlinează în inima lui. Amin. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul slujirii dorește toată lăcomia, Duhul minciunii, toată necurăția, care lucrează după văzătura diavolului și fără că era o vaie cuvântătoare, tornicele sfinte a Hristosului Tău, mădular cinstit bisericii tale, fiu și moștenitor în împărăției tale, ca după poruncile tale vețuim și păzim pe cei tăi nesticată, ferim veșmântul neînfinat să dobândească fericirea sfinților în împărăția ta. Cu harul, cu durările, cu bine de oameni, ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Crea Sfântul Bunul de Viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea, și în vecii vecilor. Așa, ne întoarcem toți cu față de Dumnezeu, și de satana, de toate lucrurile lui, de toți cuvântorii lui, de toată slujirea lui, de toată sofia lui, mă lepă de satana, mă lepă. De lepă de satana, de toate lucrurile lui, de toți cuvântorii lui, de toată slujirea lui, de toată sofia lui, mă lepă. De lepă de satana, de toate lucrurile lui, de toți cuvântorii lui, de toată slujirea lui și de toată sofia lui, mă lepă. Te lepă de satana, te lepă de satana, te lepă de satana, sufă și sufă pe eu, sufă în sus, jos, la stâna, la dreapta, ne întoarcem cu fața către altar, te unești cu Hristos, unești cu Hristos, te unești cu Hristos, unești cu Hristos, te unești cu Hristos, am unit cu Hristos, de trei ori, te unești cu Hristos, unești cu Hristos, și crezi Lui, crede Lui ca un împărat și Dumnezeu, și citește credul, crede într-unul Dumnezeu, Tatăl Tău. Te-ai unit cu Hristos, unit cu Hristos și crezi Lui, pentru Lui ca un împărat și Dumnezeu. Și te închini Lui, mă
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin cele de o ființă și nedespărțire. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să se mântuiască la cunoștința adevărului să vină, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cheamă pe robul Tău, David Florentin, către luminarea Ta cea sfântă și lumbrănicește de acest dar mare al Sfântului Botez, dezbracă fel de omul cel vechi și înnoiește pentru viața de veci și lucre de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să numai mire de acum Fiul Duhului și Fiul Împărăției Tale. Cu bunăvoința, cu harul unui născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul Bunul de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Am terminat lepădările, adică prima parte, care sunt rugăciuni de certare a duhurilor necurate pentru a pregăti sufletul copilului. Și acum începem botezul propriu-zis. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru pacea de sus și mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Starea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu, intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Preasfințitul Părintele nostru, Episcopul Siluan, Episcopii Ortodoxe Române Italiei, pentru Preasfințitul Părinte Atanase de Bogdanea, Fireul Vicar, pentru cinstita preoțime, cea într-un Hristos de aconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Sfântului Duh, pentru ca să se trimită ei farul izbăvirii, binecuvântare Iordanului Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să vină peste apa aceasta, lucrarea cea curățitoare a trăimii cele mai presus de fire, pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credinței prin venirea Sfântului Duh, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate apa aceasta izbăvitoare de toată mântuiala vrăjmașilor celor văzuți și a celor nevăzuți, pentru ca vrednic să se facă de împărăția cea nestricăcioasă, cel care se botează într-o aceasta, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru acesta care vine acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea Lui, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se arate El Fiul Luminii Moștenitor al veșnicilor bunătăți, pentru ca să se facă El împreună să deși părtași morții și învierii Lui Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să-și păzească El haina botezului și logodirea Duhului neîntinată, fără prihană, în ziua cea înfricoșătoare a Lui Hristos, Dumnezeul nostru, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă Lui apa aceasta, baia nașterii din nou, spre iertarea păcatelor, spre îmbrăcăminte de nestricăciune, pentru ca să audă Domnul Dumnezeu nostru glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm.
noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Până noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. La Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pe noi înșine și unii preați și în toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Ca sporind într-o dreaptă credință să se slăvească și prin El preasfânt numele Tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Și Tu de bunăvoie toate aducându-le dintr-o neființă într-o ființă cu purtarea Ta, cu puterea Ta ții făptura și cu purtarea Ta de grijă chiverdisești lumea. Tu din patru stihii ai așezat făptura, cu patru vreme în cununa curgerea anului. De Tine se cutremură toate puterile îngerești, pe Tine te laudă soarele, pe Tine te slăvește luna. Ție se pleacă stelele, pe Tine te ascultă lumina, de Tine se îngrozesc adâncurile, Ție slujesc izvoarele. Tu ai din cerul ca un corp, Tu ai întărit pământul peste apă, Tu ai îngrădit mare cu nisip, Tu spre răsuflare revărsat aerul. Puterile îngerești, Ție slujesc cetele arhanghelilor, Ție se închină. Cheruvimii cei cu ochi mulți, Serafim câte șase are pe împrejur stâns zburând, de frica slavii Tale cele necuprinse să se acoperă. Că Tu, Dumnezeu, fiind necuprins de gând, de cuvânt, fără de început, ai venit pe pământ chipul nostru luând într-o asemănare omenească, făcându-te, că n-ai răbdat, Stăpâne, pentru îndurări de milei Tale, să vezi neamul omenesc chinuit de diavolul, ce ai venit și ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul Tău, vestim mila Ta, nu tăinuim facerea Ta de bine. Toată firea omenească izbăvită, Pântecele Fecioare, l-ai sfințit cu nașterea Ta. Toată făptura Te laudă pe Tine, Cel ce Te-ai arătat, că Tu, Dumnezeul nostru, pe pământ, Te-ai arătat și cu oamenii pe trecut. Tu, trimițând din cer pe Duhul Tău, Cel Sfânt, ai sfințit curgerile Iordanului și capetele balaurilor care se încuibaseră acolo, l-ai zdrobit. Tu însuți, dar, iubitorule de oameni împărate, vino și acum cu coborârea Sfântului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Tu însuți, dar, iubitorule de oameni împărate, vino și acum prin coborârea Sfântului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Tu însuți, dar, iubitorule de oameni împărate, vino și acum prin coborârea Sfântului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește apa aceasta. Amin. Și dă-i harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului, fă apa aceasta în zbor de nesticăciune, dar de sfințenie, de dezlegare de păcate, vindecare de boli, diavolul piire, de puterile cele potrivnice neatinsă, plină de putere îngerească, să fugă de la ea pisma și zidirii Tale, că am chemat, Doamne, numele Tău cel minunat, slăvit și învincoșător pentru cei potrivnici, să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se depărteze de la noi toate înălcirile cele din văzduh și nearătate, să nu se ascunde la apa aceasta Duhul cel întunecat, rugăm-ne Ție. Așa cum e, că ia și
dat în direct. Să se depărteze la noi toate norocile cele din văzut nearătate, să nu se ascundă în apa aceasta, Duhul cel întunecat. Alo. Care, Duhul cel întunecat, care aduce întunecare gândurilor și tulburare cugetului, ci Tu, Stăpâne, a toate, arată apa aceasta, apă de izbăvire, apă de sfințire, curățire trupului și sufletului, dezlegare legăturilor retare, păcatului, luminare sufletului, baie de doamnă naștere, înnoire Duhului, har de fiere, îmbrăcăminte, nestricăciune, zbor de viață. Că Tu, Doamne, ai zis, spălați-vă și vă curățiți, scoateți ficășugurile din sufletele voastre. Tu ne-ai dăruit nou de sus a doua naștere prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, în apa aceasta și dă acestuia care se botează să se schimbe prin ea, să lepede pe omul cel vechi, stricat de poftele înșelăciunii, să se îmbrace în cel nou care este înnoit după chipul ziditorului său, ca fiind împreună să dei cu asemănarea morții tale prin botez să se facă părtaș în virii tale și păzind darul Sfântului tău Duh, sporind așezământul Harului să ia toată chemării cele de sus, să se numele cu cei întâi născuți, înscriși în cer, în tine Dumnezeu și Domnul nostru Iisus Hristos. Că ție se cuvine toată slava, puterea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor, Duhului Tău. Capetele voastre Domnului să le plecați. Ție, Doamne. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, care celor ce erau cu noi în curabile, le-ai trimis ravurile de ostrim, semnul împăcării și a mântuirii prin potop, și ai închipuit prin acelea taină harului și a dat în rodul măslinului spre primirea Sfintelor tale taine, care prin el ai umplut de Duh Sfânt pe cei ce erau în lege, iar pe cei ce sunt în har îi faci de săvârșit. Sunt sus, binecuvintează acest un de lemn, cu puterea, cu lucrarea, cu pogorirea Sfântului tău Duh, ca să se facă această ungere de nestricăciune, armă, dreptății, înnoire și trupului, izgonirea toată, lucrarea devolească, spre înălturarea tuturor răutăților, pentru cei care se umplu cu credință, povor și gusta din el, spre slava ta, la ună, născut Fiului tău, crea Sfântului Bunului de viață, Făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte, aleluia, să luăm aminte, aleluia, să luăm aminte. Aleluia, aleluia, aleluia. Se unge Robul Dumnezeu, cum a dat slăbiți. Tatăl și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Amin. Să sufletului. Amin. Și a Duhului. Să ascultarea credinței. Amin. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Amin. Ca să umblu în credința ta. Botează Domnului Dumnezeu, David Corintin, pe numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin. Acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Dă-mi e haină luminoasă și la ce te îmbraci lumina, haină. Mult milostire, soase Dumnezeul nostru, dă-mi e haină luminoasă,
Și la ce te îmbraci cu lumina ta și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul nostru. Domnului să ne rugăm. Doamne, binecuvântate și Doamne Dumnezeul Atotțiitorului, zvorul bunătăților, soarele dreptății, care celor ce erau în întuneric le-ai strălucit lumina mântuirii prin arătarea unui născut Fiului Tău și Dumnezeului nostru și ne-ai dăruit nouă nevrednicilor fericită a curățirii prin Sfântul Botez și dumnezeiască Sfințirii prin Ungerea cea făcătoare de viață, care și acum e binevânta naștere din nou pe rugul Tău acesta, David Florentin, nou luminat prin apă și prin Duh. Și ai dăruit lui iertare păcatelor celor de voie, celor fără de voie, Însuți Stăpâne, prea îndurat, împărat al tuturor, dăruiește lui și pe cetea darului Sfântului întru tot puternicului și închinatului Tău Duh. Și cu mine care că Sfântul Duh și scumpul sânge al Hristosului Tău, păzește pe el într-o sfințenie ta, întărește-ne în credința ortodoxă, izbăvește de cel rău de toate uneltirile lui, păzește sufletul lui în frica ta cea mântuitoare, în curăție, în dreptate, ca în orice faptă și cuvânt, bine plăcut ție, să se facă fiu și moștenitor cerești tale împărății. Nu, no, du-te afară, tată. Alo, du-te afară. Dar nu se poate te așa. Batem joc. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiește și mântuiește ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Gracias.
cu El, fiindcă Hristos îmi ia din morți mai mare, moartea nu mai are stăpânire asupra Lui. Căci și-a murit, a murit păcatului odată pentru totdeauna, iar ce trăiește, trăiește lui Dumnezeu. Așa și voi, socotiților, că sunteți voi păcatului, dar vii pentru Dumnezeu. În Hristos Iisus, Domnul nostru. Pace ție, cititorule. Aleluia, aleluia, aleluia. Pe înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor și Duhului Sfânt. Din Sfânta Evanghelie, de la Matei citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte că în vremea aceea cei 11 ucenici au mers în Galileea la muntele de la poruncii lor Iisus și văzându-i s-au închinat ei care se îndoriseră și apropiindu-se Iisus le-a vorbit lor zicând: mi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ, de pe cele când învățați toate neamurile, botezându-i numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i să păzească poate că ceva nu poruncii vouă. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Cel ce ai dăruit robului tău, David, Florentin, izbăvire de păcate prin Sfântul Botez și ai dă lui înnoirea vieții însuși, stăpâne, Doamne, binevoiește să strălucească purura lumina feței tale în inima lui. Apără pavaza credinței lui nebântuită de vrăjmaș, păzește nespurcată, neîntinată haina nestricăciunii cu care s-a îmbrăcat, păstând într-un el cu harul tău nesticată pe cetea cea duhovnicească. Fii milostiv acestea și nouă după mulțimea îndurărilor tale, că s-a binecuvântat, s-a preslăvit prea cinstitorile mari, cuvință numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului Domnului să le plecați. Ție, Doamne! Cel ce s-a plecat în fine Hristoase, Dumnezeul nostru, ție împreună cu noi și-a plecat capul său, păzește-l să rămână ostaș și nebiruit împotriva celor ce poartă în zadar dușmănia asupra lui și asupra noastră. Arată-ne pe toți biruitori până la sfârșit, ca să primim cununa ta cea nepieritoare. Că al tău este nebiruirea mântuit pe noi și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Îndreptate, luminate, sfințite, desfălate, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Te-ai spălat, te-ai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Care începe și unde părul capului său. Binecuvintează-l împreună cu nașii lui. Le dă lor să gândească toate într-o legea ta ca să facă cele bine pe profeție. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu și ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele voastre Domnului să le plecați. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce prin săvârșirea Ta din Sfântului Botez cu bunătatea Ta ai sfințit pe cei ce cred în Tine, binecuvintează fruncul acesta și pogoară peste capul lui binecuvântarea Ta. Și precum ai binecuvântat pe prorocul Samuel pe mâna cu David, binecuvintează și capul robului Tău, David Florentin, prin mâna mea, pe totul, însoțindu-l pe el cu Duhul Tău cel Sfânt, ca părintele Tău, ca părintele bătrânețelor și sunată slavă, să vadă Dumnezeu să-i reușească în unitate de Sfântului Tău. Thank you.
slava, cinstea și binețirea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfântul Robului Dumnezeu, David Florentin, în numele Tatălui, amin. Și a Fiului, amin. Și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Gracias.
acum slobozește pe robul tău, stăpâne, în pace după cuvântul tău, că văzut ochii mei mântuirea ta care ai gândit-o înaintea feței tuturor popoarelor. Lumină spre descoperirea neamului și slavă poporului tău Israel. Amin. Să trăiești la mulți ani, să crești mare și cu mine. Da? Și ascultă tot să fie. Ce te-a putut? Doamne! La mulți ani! Nu, nu știu nici, o luăm o să-l spun. Care e o, Victor?